Cobor. Coborăm în jos, revenim. Coborăm în jos, aduci piciorul după tine, necoa și daci. Coborăm în continuare, răsucești piciorul ușor cel din spate. Genunchiul este ascuțit. Nu stăm pe două lățimi jumate deschidere. Numai pe două. Ridicăm călcâiul toată lumea. Răsucești bazinul, te împingi ușor, oscilezi în spate, aduci necoa și daci, dar călcâiul trebuie să-l pui direct jos. Nu că îl ridicăm și îl pun tot aici și piciorul rămâne deschis. Cum am ridicat, cum răsucesc? Mișcarea e. Da? Balansat, aici, aici. Și uitați-vă toată lumea, nu vine. Acum ți-am zis. Piciorul trebuie să fie în față. De aici piciorul din față. Da? De aici. Am fost zențul de aici, da? Aici. Se ridică, transfer genul de greutate și deja aici sunt o poziție corectă cu piciorul. Nu-i voie să rămâi blocat și după aia să întorci piciorul. Din start, mișcarea trebuie să fie naturală și așezi. În față, tot așa. Natural. Da? Și coborăm. Și acum lucrăm. Înaintăm. Aici. Înaintăm. Da? Și de aici, sus călcâiul, înaintăm. Aici. Mușchii mai pe piciorul. Așa, și acum coborâm de aici. Aici. Sus călcâiul, la ducem drept. La duci drept. Și apeși tot pe negoașă. Mai bun. Aici am stat. Și aici. Și și acum atenție, cu cele 4 blocaje lucrăm. Schimbă piciorul hidari. Și înaintăm. Ciuda la gheucă. Inspir, expir. Inspir, expir. Sotto gheucă. Inspir, expir. Inspir, expir. Uciu gheucă. Aici. Revii, chiede ambarai, aici, revii, călcâiul, revii.